să ai pe Tinder. Scris ceva fain. Tranquilo. Vai. Un pic mai încet, te rog. Mai slow. Căștile vintage. Rămâi. Rămâi. Intru puțin sub și ies în exterior. Ușor, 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 ușor.
mai... La 90 de grade am urmărit forma capului, inclusiv în laterale, okay. Iar jos la bază 0 deschis, după care scissor over comb. Peste tot scissor over comb. De la 0 deschis am păstrat greutate, pentru că este foarte important să avem o formă cât se poate de pătrățoasă și masculină, da? Se vede. Ok, asta este. Bun.